Salutare ambunios, Andrei, și bine m-am găsit la un episod. Astăzi să facem unboxing la FIFA 18. Aici o FIFA 18 frumoasă, sper să deschidem. Cred că am jucat de ciume, pentru că n-am jucat așa de mult. Dar așa nu e CD-ul, unica. Și da, asta a fost unboxing cu... Eu am fost Andrei, pa, pa.